let it bang. Bună tuturor, în videoclipul de astăzi aș vrea să fac un scurt review al trotinetei cu Kirin S1 Pro. Trotinetă pe care am folosit-o aproape 6 luni în fiecare zi și cu care am parcurs până acum aproximativ 500 de kilometri. Aș vrea să vă spun părerile mele care sunt pro și contra despre această trotinetă. Părerile pro sunt următoarele. Este ușoară, are doar 15 kg. Mânerile anti-alunecare îți oferă o prindere și o aderență confortabilă și este ușor de manevrat. Un alt atu foarte important al acestei trotinete reprezintă cauciucurile. Bine. Nu-ți faci griji că vei face pană, absorbe foarte bine șocurile, la 500 de kilometri cauciucurile arată aproape ca noi. Și pe spate. Sistem dublu de amortizoare pe spate și pe față. Platforma este destul de generoasă, poți sta liniștit pe ea, în cap de două persoane, nu este recomandat să se circule pe drumurile publice, bineînțeles, două persoane pe ea. Viteza maximă este de 30 km, este setată din fabrică. Autonomia variază în funcție de greutate și de drumul pe care se circulă. Eu am 70 de kg. La cât am eu la kilogramele mele, au ținut aproximativ 20 de kilometri. Bineînțeles, nu am mers cu ea până s-a terminat bateria. Dacă se plimbă copiii, poate să țină și mai mult. Poate să ajungă la autonomia din fabrică, care este de 30 de kilometri. Eu nu am lăsat niciodată bateria să se descarce mai mult de două liniuțe, tot timpul am încărcat-o. O încărcare completă durează între 5 și 7 ore, în funcție de câtă baterie are trotineta când este pusă la încărcat. Pilotul automat. Această trotinetă are și pilot automat. Mai puțin să... Cerculețul acela din dreapta este pilotul automat, cel ca un ceas. Pilotul automat care te ajută să mergi pe distanțe mai lungi fără a mai ține mâna pe accelerație. El se activează în mers dacă ții viteza constant aproximativ 10 secunde. Voi face și eu o demonstrație ca să vedeți cum este. De exemplu, acum o să dăm, să zicem că mergem cu 10 km. Ținem aproximativ 10 secunde. Iar, după cum puteți vedea, ea merge singură. Eu nu mai țin mâna pe accelerație. Roata se învârte. Dar v-am zis, pentru a funcționa trebuie ținută viteza constantă. Dacă oscilează viteza, nu se activează. Frâna este atât electronică, cât și de picior. Cea electronică și cea de picior. Ambele sunt pe roata din spate. Pentru o oprire mai eficientă este recomandat să folosiți ambele frâne, că din frâna electrică oprirea e și mai bruscă și pe distanță mai mare. Atunci, pentru o oprire mai repede, folosiți ambele frâne.
Părerea contra este următoarea. Prin Bluetooth nu am reușit să conectez cu nicio aplicație, nu se conectează. Cum am spus, frânarea electrică se face mai greu, deci folosiți ambele frâne. Pilotul automat, cam greu de activat. Sincer, eu am încercat, deci, asta e singura problemă, că nu are buton de pilot automat, buton pentru a prinde luminile, e același buton de pornire și pentru lumini și pentru pilot automat. Pilot automat se activează la fel ca la lumini, doar că e chestia de buton aici, cum țineți apăsat, apăsați tot așa de două ori rapid, dar cu un pic mai a doua tură mai lungă de buton. Trebuie să apăsați de multe ori pe buton până se activează pilot automat. E ca și când aprindeți luminile, doar că trebuie apăsat să se activeze, să se dezactiveze. E cam greu. E în funcție de cum ai norocul să se activeze și de cum apeși pe buton. Ăsta e un dezavantaj, că nu are un buton separat pentru a putea activa oricând și dezactiva. E foarte practic. Pilot automat pe distanțe lungi e practic. Dar e chestia că se activează greu. În principiu, sunt foarte mulțumit de trotinetă, rulează foarte bine, suspensiile sunt foarte practice. Dacă ești un pic mai greu, preferabil la denivelări mai mari, ar fi preferabil să reduci din viteză, să nu mergi cu viteză mare pentru a nu atinge cu platforma de asfalt sau beton. Cam acesta a fost review-ul meu despre trotinetă. Dacă v-a plăcut acest videoclip, vă rog frumos să vă abonați la canalul meu de YouTube, să dați share și like acestui videoclip și să le vizionați și pe celelalte videoclipuri care le mai am pe cont. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă doresc o zi bună! Ciao!